O adevărată provocare pe 4 roți sâmbătă pentru jurnaliștii brașoveni dornici să se întreacă în cadrul unui raliu organizat de firma TES. La start s-au aliniat 20 de echipaje formate din pilot și copilot, fiecare dintre acestea sperând să obțină Cupa Presei la categoria îndemânare auto. Organizarea evenimentului a fost ca la carte, cu un regulament riguros, ceea ce a făcut ca întrecerea pe 4 roți să se desfășoare în cele mai bune condiții. Am fost extraordinar de surprinși, plăcut bineînțeles, pentru modul cum s-au desfășurat evenimentele. Pentru cei care au participat la concurs au fost piloți adevărați. A fost o surpriză extraordinar de plăcută. Concurenții au avut de parcurs un traseu de circa 500 de metri. Una dintre cele mai plăcute surprize pentru reprezentanții mass media a fost atunci când au aflat cu ce bijuterii auto vor intra în competiție. Cele două manșe contra cronometru au fost astfel parcurse pe un Volkswagen Golf 6 TDI de 2000 de centimetri cubi și un Audi A6 S-Line. La final învingător a ieșit echipajul revistei Autorally cu o evoluție impecabilă, locul secund fiind ocupat de gazetarii de la Transilvania Express. Echipajul TVS a ocupat locul 9 în clasament, dând dovadă de multă prudență și corectitudine pe întreg traseul. Și pentru că a fost o competiție sportivă în toată regula, nu au lipsit penalitățile, dar nici festivitatea de premiere, câștigătorii primind la final cupe și șampanie.